Facem un episod cu faze comice din GTA San Andreas. What the fuck? Cât de zburat. What the... Îți duci pe cale ferată? Ne. Aba da. Ah. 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 Cam timpos. What the fuck? Asta a fost fază epică. Am văzut diferența? De chiar. Uite-o. Uite-o. Piu, piu, piu. Headshot. Bagă bani. Ah! Nu pe bune. What the fuck? Ce? Oh. Am pe aici. Oh. Excusez-moi. Excuse-me. Așa, haideți să ne aruncăm. Treptelex! Asta nu te-ai mișcat deloc. Ai mișcat camera. Treptelex! Au, Perfect. au! Hai, acum bagă bani, bagă bani. Nitro! N-am pe nitro. E de fapt să zbor tot mașinile. Ne. Când le atingi. A, nu, n-ai pus-o corect. Ai uitat. A, deci mă. Hai, și tu vrei. Și tu vrei. Îți fac o pană. Hai pe jos. Dar serios, că ai pe jos, că îți am cu pană. Nu știu ce. Explodează! Aici la aeroportul ăla, de aici. Știu. E aici vrei să ajungi? Părăsit. Da. Știi că este și o misiune aici? Știu. Ce nu știu. Care a făcut-o Marian. Mi se pare. What the fuck? Wow! What the fuck? Apa prea greu. Hai jump. Ce e acolo? Bună. A, polițai. Te zici că este în deșert, este un sat. Este ca un sat. Ai. What the fuck? Ce l-am luat. Ia, hai și pe ăla. Ah, e greu. Opa, am început bani. Acum, hai să facem o încursă, he? Îl fugăresc mai, ca să... Oh, e o babă. Haide, facem o cursă? Facem o cursă? Hai, hai, pa. Ui. Tuc. Foi. Hai, trebuie să merg. What the fuck? Hai, faci pe aici. Triptilix. What the fuck? Apă! Fuck. Păi știi că aici este un avion. Am merge care este pe apă. Nu pe aici. Bă, cred că e aici. What the fuck? E, se prăbușește. Hai să văd, să văd. Hai, mereu, nu poți merge. E un hovercraft. Îmi spun poți să vin că ajungem acolo. Da. Am ajuns. N-am nevoie. Sări. Săringa. O întrebi aia.
N-ai voie să pleci. De ce s-a dus numărul? Barnam. Oh, mi-a distrus filmul. Fraiu, uite, uite, hai. Scuze, trebuie să fac una. Două. Stai, două. Aș juca Și pa. Puși și pas. Uite, unul mai bun. Uite. Freeway. Nu e bun. Da, așa, pentru... Distracție. Uite încolo. Acum fac faze comice. Da, cu asta ce pot să fac? Așteptăm să fie dimineață. Ah. Ne mai plimbăm noi. Așa, hai să punem astea. Unde mergem? Aici. Hai să mergem aici. Aici. Să mergem. O punem pauză și vom reveni. Mergem cu... Hidra. Facem niște demonstrații cu Hidra. În pușcă. Ei sau ce mă fac? Dă-mi ca să vadă prin toate direcțiile. Nu. De ce? Așa. Nu așa. Așa. Grijă, hop. Opa, că știu cum o hidra. Sus, sus, sus! Opa, știu. Păi strângi-o. What the fuck? Oh! Bun reveni. Pe ce îți vedea? Să am pornit. Pe doi. Nu, cu camera. Pe voi. Bagă bani. Stai să mă duc mai sus. Așa, am dat, ajungem. Ajungem la...